Mă numesc Sara, sunt în clasa pregătitoare și am 6 ani. Mă numesc Iasmina și am 7 ani și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Ruben Mare și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Levi Capră și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Levi Băluț și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Iosif Mazache și sunt în clasa pregătitoare și am 6 ani. Mă numesc Luca și am 6 ani și sunt în clasa pregătitoare. Sunt Amazăru și sunt în clasa pregătitoare. Eu sunt Rubenic, am 6 ani și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Anastasia și sunt în clasa pregătitoare. Eu mă numesc Dani Capră și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Alesia și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Adițu Tănase și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Rahela Lișva și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Timotei Petaiu și sunt în clasa pregătitoare. Mă numesc Sara Băluț și sunt în clasa pregătitoare și am 7 ani.